pălărie, să o porți sănătos. Îți place? E foarte frumoasă. Dar cât ai dat pe ea? Mult! Mult! M-am și păcălit. Cum te-ai păcălit? Ei, cum am păcălit? Cum mă păcălesc eu dintotdeauna? Auzi? Întâi m-am dus la Măgeanu, de unde cumpăr eu de obicei. Îmi fac eu socoteala. Ei, cât crezi că mi-a luat pe pălărie? Cât? 400. Enorm. Enorm, enorm, ce era să fac? Am luat-o ca să scap de gura voastră. Ei, dumneata să fii sănătos, nu-i nimic. Cum să fiu sănătos? Că 4 case mai sus la Stănciulescu am văzut aceeași pălărie cu numai 300 de lei. Ei, să vie rău, nu asta. E, acum ai luat-o, te-ai păcălit și gata. Ești bun de cinste. Dar puțin. Că am făcut și cinste. Că m-am întâlnit cu Savin de la Mătase și Popescu de la Fisc. Și am dat și 100 pe aperitive. Da. Ia te uite, și-a luat tata pălărie. Uite ce bine-i bine. Nu-i urâtă, cam demodată, dar în sfârșit merge. Tot are fasone pălărie. 200. O adevărată ocazie. Ce Nu luam fără 400. Ce ocazie! Cu banii ăștia puteți să o iei nouă! De la cine ai luat-o? De la Măgeanu. Sigur, dacă nu te mai duci pe la Stănciulescu, el e singur părărier bun. Ei, mai lăsat. Da. Ei, bine ca dat, Dumnezeu bine scoate. Unde să scriu că te-ai hotărât să-ți iei pălărie nouă? Nu-i urâtă și nu-ți vine rău deloc, așa îmi place să fiu. Îmi pare bine că ești mulțumită de ea. Cât ai dat pe ea? 100. O adevărată pomadă. Sigur, spune vezi tu că e o adevărată pomară. E chiar scumpă. De la cine ai luat-o? De la Stănciulescu. Stănciulescu? Stănciulescu e un speculator din alt. Trebuia să iei de la Măgeanu. Era acum 100, 200. Sigur, noi avem o fabrică de bani. Treaba ta, să vezi eu să zic că mama când o auzi cât ai dat pe ea. Mamă, și-a luat spirache pălărie. Ei, taci. Nu-i urâtă și nu-i bine rău deloc. E, verde sau mi se pare mie? Ia două să văd de mai aproape. Ei, cum îți vine om bătrân cu o casă de copii, să umbli cu pălărie verde? Asta-i pălărie de crai. Și cât ai dat pe ea? Gratis, mamă, soartă! Gratis! Mi-a dat-o subprefectul de la fratețul avocatul care a murit săptămâna trecută, dar e nouă de tot. De punctul nici a avut vreme să o poarte.